Bună ziua, prieteni, și bine ați venit pe canalul nostru. Haideți să vă arăt ce vreau să fac eu astăzi. Eu mai am nevoie mai am rețete cu lichior de whisky sau whisky crem sau cum vreți să-i spuneți. Haideți să facem în casă, să vă arăt. Așa. Pentru asta eu am nevoie așa de 200 de ml de frișcă, smântână pentru frișcă, neîndulcită. Punem aici, pun în asta ca să puteți să vedeți cum arată. Așa, de o cutie de 390 de grame de lapte condensat, nu caramelizat, lapte condensat simplu. Punem aici peste frișcă, deci pentru smântâna pentru frișcă. Curățăm bine. Să vedeți ce bunătate iasă. Eu am făcut anul trecut, cred că, sau acum 2 ani, știu că nu aveam canalul atunci, am făcut de un revelion sau. Noi nu prea bem alcool, dar am zis, na, să avem când vine cineva și am făcut. Așa, deci am pus 200 de smântână pentru frișcă, o cutie de lapte condensat, avem nevoie de cam 2 linguri de cafea solubilă, așa, care o dizolvăm cu puțină apă călduță. Să zic cam 50 de mililitri. Cam așa. Dizolvăm bine, bine, bine. Ca să nu avem așa. Și cireașa de pe tort, care este 200 de ml de whisky. Deci nu coniac, whisky să puneți. Uitați ce fain e. Amestecăm bine. Ați văzut că am făcut, eu am postat și lichiorul de ouă. Am postat. Amestecăm bine, știți de ce? Să se amestece laptele condensat cu... Eu vreau să gust. Acum să vedem cât este de bun. Dacă nu mai pun whisky, hai noroc! Nu mai trebuie. Suficient. Suficient. Uitați ce fain e. Ok. Eu acum lăgolesc într-o sticlă unde am avut eu whisky. Hai să pun și asta aici, că cine mai...
Am zis că dacă nu mă ajunge, mai desfac o sticlă, dar nu, că ajunge suficient. Super! Și ăsta e rezultatul final. Vedeți ce fain rămâne. E făcut în casă, când avem musafiri. E super. Rapid. Ok. O să vă fac eu poză de jos să vedeți. Și uitați, dragile mele, ăsta e rezultatul final. Așa se vede și de jos. I-am pus și etichetă la sticlă ca să știu ce este înăuntru. Dacă vreți să vedeți cum am făcut, vizionați videoclipul, că e foarte scurt și vedeți cât de repede se face. Vă mulțumim și o zi minunată vă dorim. Bye, bye!